apropii de locul unde am avut accidentul. Undeva prin Bascov. Cred că mai în față, nu cu mult. Hai să văd dacă mai îmi dau seama unde. Bă, cred că am trecut, că nu... Nu îmi dau seama unde. A, ba nu, aici. Aici am avut accident. Fix aici. Trebuie să spăl bureții din cască, în puii mei, că am transpirat în ea. Și nu îmi ziceți că se iau cagulă, că tot cu cagulă... Tot cu cagulă, toți se umezeau bureții. Nu dracu să iei curbele astea ca lumea cu aia, dacă-s hopuri și valuri. Cum? Ăsta-i Valea Oltului sau cum pula mea îi zice, unde-s mici ăia, Valea Prahovei, Valea Pulii. Nu mă opresc aici la un mic, că nu are rost. Ia uite, cum pula mea să iei curbele cum trebuie cu aia, cu hopurile astea, că n-ai aderență, că stai mai mult în aer. Fum, fum peste fum. După atâția kilometri cu această bijuterie, m-am obișnuit cu ea. Și îmi place că e agil așa, e pentru o motocicletă de 200 de kg, 210 sau cât are. Este foarte agilă. Foarte ușoară așa. Cred că ajută foarte mult cadrul. Cadrul ăla lor de la Kawasaki, gen foarte lightweight. Vărzar, uite, Gabriel, am ajuns în satul tău. Am ajuns în județul Vâlcea. Am ajuns la Olteni. Mamă, ce mă bucur că nu-i nimeni în spatele meu. Milcoiu. Am ajuns în Milcoiu. Gheorghe Doja. Au, mă doare coloana, trebuie să mă opresc în Vâlcea. Deci sunt aproape de Vâlcea, nu? Zic bine, nu? Ia, ce zice asta? Blidar. Ce pula mea e Blidar? Sunt niște nume de sate în România. De efectiv nu știi ce pula mea. De efectiv nu știi de ce se numește așa. De ce ăla care i-a dat numele, sau ăia care au stat la masă și s-au gândit, bă, cum îi zicem la satul ăsta nostru? Aia cum să zicem cu aia, zicem Blidar. Că mă pun așa pe rezervor, bă, pula, că mă doare curul. Dacă mă pun așa pe rezervor, măcar stau cu curul în aer. Mă doare. Mai bag niște benzină în Vâlcea ca să... Am pe porțiunea dintre Vâlcea și Petroșani, că o porțiune destul de lungă și nu știu dacă sunt benzinării pe porțiunea aia. Ce se întâmplă? Why are we stopping? Why are we stopping? Why are we stomping? Eu v-am zis că am glume proaste, așa că am glume din astea cu stomping și cu...
dicker and you're watching the fucking news. Salut! Asta era o melodie, gen, era o alarmă. Aveau ai mei un ceas digital, zic că între ghilimele așa, dar erau niște... Erau niște LED-uri, practic. Bine, nu erau LED-uri, erau din alea, nu știu cum, ula mea, becuri, ce căcate erau. Foarte mici. Și alea se aprindeau și îți arătau cum arată, știi? Îți arătau cât e ceasul, 0, 1, căcat. Și avea alarma ăla. Puteai să-i pui o alarmă. Și așa suna alarma. Acum mi-am adus aminte. Vreau totuși să mă opresc la o benzinărie, dar... Nu doar să bag benzină, dar să și stau puțin așa, dar nu vreau o benzinărie din asta oarecare. Vreau un OMV, un MOL, ceva. Haide mă, dați-mi și mie un OMV, un MOL. N-aveți voi ce să faceți, așa e la drum lung. Vorbești în pula mea singur, fie că filmezi, fie că nu. Vorbești singur, că nebunești. Altfel nebunești, vă zic eu. Da, îți pui căști în urechi și asculti o muzică, dar câtă muzică să și asculti? Mamă, ce mă doare culoana. Băile Olănești. Înainte Sibiu. Aș da o tură și la Sibiu. Nu zic nu. Cum sună aspiratorul ăsta? Ce marcă e? Iveco? Stai, Iveco făceau aspiratoare? Nici nu știu. Mi se pare că da, nu? Dar nu cred că e aceeași firmă cu ăștia care fac tiruri. V-am zis că e razna dacă nu... Uite un rom petrol să mă bag aici. Nu mă bag mai aici. Mai hai că mai pot un pic, un pic. GPL, da, cu aia, aia caut, GPL caut. Voi nu știți că eu am Z900 pe gaz? Cum credeți că e așa rachetă? Că merge cu gaz în pula mea, nu cu benzină. Hai că am ajuns și în Vâlcea. Foarte frumos la voi aici, la Vâlcea. Iarbă faină. Cu fapt e cam galbenă iarba, nu știu ce zic. Cam arsă. Sibiu, 97 de kilometri, pe dar nu mă duc la Sibiu. Deși lacul, baraj, ce o fiesta. GPL, da, paie, GPL. Unde-i GPL-ul? Să mă duc să-mi bag gaz în cur. Sau vă dau eu gaz. Ce glume, poierile am să bag. Da, mă, eu râd la glume cu bășini, cu pulă, cu pizdă, cu asta, nu? Pula mea, ăsta sunt. Astea-s glumele la care râd eu. Pe Lukoil. Să mă bag la Lukoil. Hai că mă bag la Lukoil, că mă terorizează. Ce-a fost aici? Aoleu, cât mai am. Doamne Dumnezeule.